Bine ați revenit la o nouă emisiune Claghem Aur TV din România. Din 1991 până în prezent au fost uciși în Marea Britanie peste 1,7 milioane de embrioni. Este vorba despre aproape jumătate din cele 3,6 milioane de embrioni care au fost creați în tot acest timp cu ajutorul fecundării artificiale, raportează săptămânalul catolic londonez The Tablets în 2 ianuarie 2013. Acest ziar face referire la o întrebare pusă în Parlament de către membru catolic de la Oberhaus, Lord David Elton. Așadar, au fost create în medie 15 celule ou pentru fiecare femeie care a ales fecundarea artificială, în total fiind implantate 1,4 milioane de celule, conform statisticii. În doar 1 din 6 cazuri a rezultat o sarcină în urma acestui proceduri, în total 235.480. Lord Elton a criticat, conform ziarului londonez, faptul că embrionii sunt fabricați în stil industrial și aruncați apoi cu o totală indiferență. Suntem cu adevărat conștienți de faptul că fiecare embrion poartă în el însușiri umane și are viață? Așa cum ne comportăm cu viața în cea mai mare, în cea mai mică formă a ei, așa ne vom comporta cu ea mai târziu și în forma matură. Vă mulțumim și vă reașteptăm. La revedere!